What is this? What is this? Ce este acesta? This is spinach. Acesta este spanac. This is spinach. Acesta este spanac. What can I eat from spinach? Ce pot să mănânc eu din spanac? What can I eat from spinach? Ce pot eu să mănânc din spanac? I can eat only green leaves. Eu pot să mănânc doar frunzele verzi. I can eat only green leaves and very thin tails. Tails, codițe. Și codițele foarte subțiri. And very thin tails. Și codițele foarte subțiri. Why is spinach good in my diet? De ce este spanacul bun în dieta mea? Why is spinach good in my diet? De ce este spanacul bun în dieta mea? Spinach is good because it is a very nutritious and low calorie food. Spanacul este bun pentru că este foarte nutritiv și cu puține calorii. Pentru că este o mâncare foarte nutritivă și cu puține calorii. Spinach is good because it is very nutritious. Spanacul este bun pentru că este foarte nutritiv. What does spinach contain? What does spinach contain? Ce conține spanacul? Spinach contains many vitamins A, K, C and minerals, iron, calcium, magnesium. Spanacul conține multe vitamine A, K, C și minerale, fier, calciu și magneziu. What does spinach grow tall? De ce spanacul crește înalt? What does spinach grow tall? Spinach grows tall because nearing flowering. Spanacul crește înalt pentru că este aproape de înflorire.